Salut! Ne cunoaștem? Cătălin Scărlătescu e numele meu și acum o să gătim cu rară neagră și saperavi, tot de la Cramele Davidescu. Rara neagră. E un soi de strugure mai domol, așa. E un moldo-românesc, așa spun ei, așa spunem și noi, iar saperavi vine de undeva din Georgia. Știți care-i treaba cu georgienii? Dansează bine, gătesc bine și au o apă minerală foarte interesantă. Dar hai să vedem ce facem cu el. Doamne, câte fructe de pădure sunt aici. Dacă îl prinde ursul, îl bea pe tot. E senzațional. O să meargă fantastic de bine cu mielul ăsta. Am ales ciolanul de miel, rasolul, cum îi spunem noi românii. Miel, piure și niște fasole verde cu mazăre. Toate astea cu un sos din vinul ăsta, din vinișorul ăsta. O să iasă senzație. Începem cu ce? Începem cu mielul. Bineînțeles că se face cel mai greu. Avem nevoie de o oală. Și în oală, usturoi. O crăcuță de cimbru și una de rozmarin. Multă sare. Piper. Boabe și unt. Uite așa, o felie generoasă. După ce s-a gătit usturoiul în unt, punem mielul. Ia auziți. Doamne, Doamne, ceva senzațional, pe cuvânt. Și le prăjim bine de tot. Ingredientul esențial, dacă tot am băgat mielul, știi, după miel, important e vinul. Ia. Deci trebuie să-i dați foc. De ce? Să dispară alcoolul. Noi avem nevoie doar de gustul ăla de fructe de pădure, frumos. După ce a dispărut alcoolul din vin, apă. Un pic de apă. Capac. Și la cuptor. 160 de grade, 2 ore jumate. Senzație. Pentru piure avem nevoie de cartofi fierți. Fasolea și mazărea împreună. Dar cum? Călim niște ceapă prima. Un pic de unt. Ok, nu un pic mai mult. Într-o tigaie. Și când s-a topit untul, ceapa. L-a prăjit. Sare, neapărat. Și piper cum? Zdrobit. Uitați de piperul pulbere, nu e bun. Uite așa, îl zdrobești și pe urmă l-a tocat. Doamne, cum miroase, senzațional. Ceapa călită, o vedeți, este senzațional. Ia, uite. Super călită, super călită. Și acum ce urmează? Sare din nou. Fasole. Și mazăre. Miel. Uitați-vă aici. Deci este Dumnezeule mare. Așa arată. Așa arată miel. Aproape să cadă carnea după el. Cartofi. Noi nu o să facem un piure, surpriză, o să facem niște cartofi foarte zdrobiți. Îi facem cu grăsimea de la miel. Exact. Pare surprinzător, dar ascultați-mă ce vă spun. Și cum spune colegul meu, senzațional, niște unt. Mult, dar foarte mult unt. Și ne apucăm de zdrobit. Uite așa. Și pătrunjel, neapărat pătrunjel.
învățat-o pe asta cu piperul, nu? Doar zdrobit. Și pe urmă tăiat. Cartoful zdrobit e gata. Fasolea cu masărea e gata. Rara neagră cu saperavi în tigaie. Ciudat, de obicei să punem pahar. Știm asta. Dar de data asta e în tigaie. Să facem un sos. Vin și tot ce e ieșit de aici, zeama asta de la miel, împreună. Și îl lăsați să se reducă până se reduce la jumătate. Mai trebuie să punem doar unt. Generos. E o rețetă care trebuie să o împarți cu familie. Cel mai bine este să o pui pe masă, în mijlocul mesei, să o mănânce toți membrii familiei. Deci, familia la masă. Hai! Uite așa. Așa să faceți și voi. Vă rog. Cartoful zdrobit, mazărea și fasolea. Uite așa, uite așa, uite așa, uite așa, uite așa. Mielul. Iar sosul. Dumnezeule. Poftă, mă. Ce să vrei mai mult de atât?